Dar mă vezi dimineața în fața ta dacă nu scurge ciclu pe picior. Holban Florin, te pup inima mea. Holban Florin, te iubesc, sufletul meu. Trăiască ce iubești tu. Ce-i mă dracu de gunoaie, dracu? Ba, Florin, te iubesc, te pup. Păi bagă-l aici pe Giolgău ăsta, băi, să joace. Care Giolgău e? Îl știu la Cluj pe Ochiu Mare. Spune-l Ochiu Mare de la voi, de la Cluj. Băi, cine mă Costeluș de la Clejani? Să vezi cum vorbește băiețașul ăla de mine, că e fratele meu. Și să vezi șmecherie în mine și caracter. L-am cojurat 30 de inși în cameră cu cuțite și cu rânci. Că băiatul are 2 metri și 130 de chile. Holban Florin, te pup! Mecher nu înseamnă să bați pe cineva sau să tai. Corect. Neapărat. Dar de aici a plecat prima oară șmecheria. Este adevărat. De la Cioată, de la Cezar, de la Coco, de la Bogdan Tocanezu. De aici a plecat șmecheria și așa a rămas. Și așa va rămâne. Nu o schimbă nimeni. Chiar dacă ați venit voi ăștia noi cu mentalitate. Nu e șmecherie să ai bani, șmecherie să ai... Asta nu v-a zis-o nimeni, poate. Vă zic eu. De aici a plecat șmecheria. La pușcărie. Acolo era șmecheria, prima oară, da? Treceai pe la Amititica, tăiai, băteai, acolo scrieai numele, da? Era lampa de lansare. Cum vine în zilele noastre, te duci la acces direct, da? Când ai scos o melodie și o cânti. De ce? Ca să o vadă mulțimea. Lumea. Întâi te duceai la pușcărie, te probai ca și bărbat, cu cioata și cu cuțitul, da? Și de acolo îți pleca... numele și astea. Acum a venit nou asta cu nu este șmecherie să ai orice ai să face, nu se schimbă asta. Că așa a plecat. Asta e șmecheria. Da? De la Cioată și de la astea, mai departe știți și voi cine e șmecheria adevărat. Și a modelat-o Fanespăitorul șmecheria și a inventat-o și a adus-o în oraș.